Corect. Nu văd când... Ăștia poate că nici nu-i vezi. Aoleu. Mai sunt acolo. Trebuie doar atenție să nu... E, până fac eu locașul, știi? Da. Da, sunt micuți. E bine, dintr-o jumătate de morcov. Marcă. Schizofrenie. Mici și mulți, nu? Că ai pus o jumătate, dintr-o jumătate ți-a ieșit. Cum o jumătate? Nu chiar am zis. Nu, o jumătate de cartof. Eu la asta mă refer. Ce măricel ăsta. Am putea să fii atent să nu tai. Adică nu te grăbești, o iei ușurel așa. Ți că tu încolțești. Aolea. Nu vezi? Nu mai e nimic acolo? Ești sigur? Nu, că asta e deasupra. E, de acolo, asta a fost în margine aceea. Da. De aici încolo e probabil. Uite, uite, vezi că e unul acolo. Ăștia? Acolo, da. Uite ce măricel e ăsta. Ăștia micuți îi lăsăm pentru sămânță. Ei, da, așa, da. Ce mare e ăla. Acolo. Da. Hai că sunt. Eu sunt mulțumită. Și nu sunt mâncați. Nu? Văd că ar fi stricați sau... Nu? Ce pizza aia? Uitați-o. Scoate pe ăștia toți. E ușurel așa. Ei, ăla da. Nu te grăbești, că pe urmă îi tai în două și nu... E bine că putem să-i consumăm imediat dacă e să-i tai în două, da.
Nu stau eu confortabil, trebuie să-l pun în cur. Pune-te în cur și ce dacă. Da, mare în cur. Da, să nu răcești. Bine, e uscat, nu? Și te joci în castel cu nisipul. Ești la plajă. Aduc găleată să-i pun direct în găleată. Uite, poți să-i pui aici, așa. Ăștia sunt buni de piure. Sunt făină. Și ăia mici punem pentru sămânță. Dar nu mai cumperi la... Mai cumperi? Vedem dacă sunt bun la gust. Păi cum, nu știi că-s bun? N-ai gustat? Nu știi că-s bun? Da, nu mi-am dat seama în mâncare. La cuptor, nu? Sau cum e fiert? Nu mai știu. Nu cred că mai creșteau ei de acum. Păi nu cred că s-au uscat, nu? În proporții de 80% s-au uscat, cum zic. Ținem cont că nu le-am dat absolut nimic, nu i-am fertilizat, doar gunoiul de grajd. Eu sunt mulțumită. Tu nu? Aici am găsit niște aia mari, roșii, aia. Nu știu cum se cheamă. Da, știu. Sămânță de aia se face. Păi e o primă, nu? Păi dă-o și-o pe. Am mâncat tot? Tot cuibul? Cine știe ce? Da, nu e la... Nu te încântă. Ți-te mori, ăla e mare, uite, vezi? Am înțeles, așa că o să-i toți. Ei, da. Dacă Păi asta... ce, ai băgat bobiții, băia când îi vezi mare așa, bag bobiții de alea, chimicalii. Tu ei ținut aici, în gunoi de graj, ce vrei? Da. Păi ești culmea. Nu e ca în supermarket, dar e sănătos. Nu te tai cu care? Păi, nu te tai cu care, nu. 100% bio. Le-am dat și laptele ăștia. Bicarbonat le-am dat. Uite, vezi, mai e unul acolo. Da. Chiar doi. Uite, vezi, ăla e mare. Doi mari. Ce nu ești satisfăcut? Eu sunt foarte satisfăcut. Eu. Uite ce aici. Cred că ești un pic pițos. Ăla nu s-a macerat acolo, gunoiul ăla? Da, da, e... în acela. E spaie. Uite ce mare e ăla acolo. Ești așa mare. Iluzie optică.
să fi pus pe unul cu mâini mici să scoată. Eu eram bun de scos acolo. Înțeles că ți se umple găleata asta Da. din 3 cartofi care ai tăiat și e cu spui. E foarte bine. Ești mulțumită. Putem să punem acolo, în locul lor, dacă îi scoatem totul. Da. Și o să zic, cilo de patata, cât ai și dintr-un kil de cartofi. Da. Trebuia să aduc cântarul. Dar l-aduc, e ușor de cântărit în găleata asta așa. Că îi pune pauză, uite așa două. Până Ce mai ai acolo? Ia. Uite ce mari sunt. Mai ai o leacă și unt. Eu estimez așa. În 10 kg. Estimez eu. Tu? care cum o fi în urmă, la un kil de cartofi. Habar n-am, nu știu. O să caut, nu știu care e. Cum ar trebui să iasă la un kil. Da, dacă ierzi 10 kg, eu sunt mulțumită. Și ies. Ia mai ia cu găleata. Ce să fac? Să dai găleata la voi, că nu e loc să avansăm. Junglă. N-ai avut probleme cu Colorado aici și cred că, adică mai mult ca sigur, datorită, cum le cheamă, crăițelor. Că am făcut barieră protectivă. Probabil că dacă puneam așa între, nu era Ok. eficient. Da, păi, dar cum îți explici că Colorado ai avut mai dincolo, unde ai pus așa, aici colo. Aici ai avut barieră protectivă. Eu cred că ăsta e secretul. Trebuie un gard protectiv cu crăițe, ca să n-ai probleme cu Colorado. Nu apărea și aici, dacă era, zic. Am găsit și aici. Ai găsit tu? Ai văzut tu? Am omorât, nu? Aoleu, înseamnă că am migrat de acolo. Chiar și așa, de nu ai avut pagube cu E când ai dat drumul la găini în toamnă, dai seama ce zburdă astea aici. Ce mare, s-au umplut. Trebuie să aduc altă găleată.
Oh, e așa, da? Da. Mă duc să aduc altă găleată, nu mai ai spațiu, mai are 2-3. O să fac ea. Vreau să o duc mai aproape. Bă, să uite. Îi vergi? Da, Păi de ce? pentru poză, final. A, pentru poză. Am dreptate și pe așa. Nu ajunge pe filmat. Păi eu vreau să filmez totul ce putem. Dau pe repede înainte. Muzică. Dintr-o jumătate de oră de filmat ies 5 minute pe repede înainte. Sau să dau în reluare să iasă o oră. Eu, pentru craft, iau tot din filmarea asta sau cum? Pentru craft? Trebuie pentru craft? Păi am proiect de când am Aoleu! scăpat. Ei, da, e de aici. Da, n-am știut că ai început un proiect și nu l-ai terminat. Nu știut. Da. E de aici că ai de unde. Aveai seama că sunt vreo 10 minute de când filmezi. Eu am uitat că tu ai început un proiect și trebuie să-l finalizezi. Nu? Ce ai făcut? Te-a înțepat ceva? Nu știu ce. Ce se întâmplă? Eu nu știu ce. Nu știu, dar de la găini nu riscăm să-l punem acolo să munțească. Așteaptă să aduc un contenitor. Ce vor fi ăștia? Vor fi de aia larvele cărăbușului, când se fac mari, se fac albi. Nu știu. Nu cunosc dăunătorul, bară. Ce cațu e aia? Oh. Mamma mia. Ce e aia? What the fuck? O fi Ce cațu să fie? rădașcă. Nu știu. Pui tu în ceva și vezi ce iese. Cum? Îl pui în ceva și vezi ce iese. Experiment. Nu știu, dar e ciudat rău. Dă din curs, săraca, dar văd că are și niște specii de ochi. Ei trebuie să eclozeze. Mamma mia. Păi și în ce s-o transformă? Nici n-aș omorâ. Asta cred că se mai făceau. Se făceau câți berți. Ăștia sunt în 50% de diferență. Ok, scoate tot, că trebuie să punem fasole. O scos și pe aia. Care Să sunt, scos și pe ăștia? ăștia sunt 100% vezi, nu? Ăștia nu cred că sunt buni de scos. Ăștia nu cred. Eu zic să scos numai rândul ăsta și mai lasă pe ăla un pic, n-are nimic. Pui un rând de fasole acum și uai, știi, uai în mai multe etape, cum s-ar spune. Înțelegi? Nici nu faci față să colegi la fasole, ai văzut. Și să bagi la congelator. Las așa pe etape.
scoatem peste o săptămână. Șufia aia. M-am și speriat când a ieșit. Aș pune în ceva și să vedem ce se transformă, nu? Păi așa Trebuie o să să se facem. hrănească, dar cu ce? Îi punem tot pământ. Ce să mai hrănești acum? Îi pui pământ. Îi pui pământ, da. Vedem unde o punem. Da, mă, că s-au făcut și ăia. Chiar dacă erau verzi. Și smăricei. Deci, cum se explică? Care-i treaba cu... Uite, smari. Asta s-a umplut tot. Unde mai punem? Toate, nu? Dar trebuie să o punem în ceva transparent. Într-un plastic, într-un pet. Nu? Ca să vedem când se transformă, zic. Ăla e stricat. Nu, e cenușă. Oh, ce nușă. Nu mai avem spațiu, punem acolo așa. Și eventual aduc o pungă și îi punem într-o pungă pe oilalt. Ca să vedem cât... Chiar sunt mărișori ăștia. Care i-ai scos cu frunzele verzi. Tu cât zici că au ăștia? Eu zic 10 kg, tu? 15. Tu ești mai cu mare. Și ăla este un cuib cu frunze uscate, din câte am sesizat, nu? Ia să vedem, uite ce mici. Cum îți explici? Aia trebuie să fie... Eu cred că e larva cărăbușului de mai. Nu mai sunt. Nu mai sunt. Deci au ieșit foarte mici la cuibul cu frunze uscate. Și măricei cu cuibul Păi, cu... acolo a fost mai forță de... Da, bă. Da, hai amore să vedem. Haideți să vedem cât are asta. Așa deodată și cartofia trebuie să fie câte grame. Vrei să-i pui pe toți? Nu au spațiu. Nu au spațiu. Lasă-i pe aia trei, că au 100 de grame. Mama mea, cu ochi așa. Și îi pui și pe aia care i-ai scos de ai mâncat? Ai scos și ai mâncat un kil. Un cuib. Pe aia nu-i mai pui? Ia mă, ia capul ca să văd și... Ia să vezi tu. Eu am avut dreptate. Ține cu amândouă mâinile, că... Bine, nou 300 aproape. Deci ce să mai 10 cu aia care i-ai mâncat? Da. Am avut dreptate? Ai văzut? Da, eu zic că e bine. La un kil ai scos 10 kg, e ok. Părerea mea.
Ok, hai să vedem ce facem cu arătarea asta, unde o punem. Păi, Ia au să-i ăla dau în un- casă. O las așa, că poate îi face rău lumina. Nu? Păi Trebuie nu, că acoperit. pui pământ peste. Păi nu, că vreau să văd ce iese când iese. Căutăm un pet.